Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Crista Rot. Voi face astăzi o nouă etalare în trei variante cu inimioarele pentru relațiile care n-au mers. Să vedem de ce nu a mers relația voastră, ce s-a întâmplat, ce știți voi despre relație, cum vede cealaltă persoană sau cum vedeți voi amândoi relațiile, relația dintre voi. Să vedem ce se întâmplă, da? De ce n-a mers această relație. Și vă invit să vă alegeți una dintre cele trei variante, așadar cu inimioarele, pentru că vorbim despre dragoste, inimioara cu roz, inimioara verde sau inimioara roșie. Gândiți-vă așadar la persoana iubită, de ce n-a mers relația între voi. Și pentru început voi face etalarea pentru prima variantă. Vedem. De ce n-a mers relația? Aici este poate legat și de împăcări și certuri, poate și de o călătorie. Aici poate este și de reîntoarcerea unei persoane din trecut în viața. Poate s-a întors la o persoană din trecut. Să vedem. Ce credeți voi? Voi credeți că ați fost poate răniți, umiliți? Considerați că de asta n-a mers relația, pentru că v-a umilit prea tare, pentru că v-a lovit prea tare, că n-ați mai putut suporta poate această lovitură pe care v-a creat-o partenerul și considerați că practic ați fost foarte, foarte răniți, foarte decepționați. Și că cealaltă persoană știe și că, și că toată lumea știe acest lucru, că ați fost foarte dezamăgiți, că v-a dezamăgit foarte tare, că a fost poate foarte critică cealaltă persoană cu voi. Practic, a fost vorba și despre felul în care v-ați exprimat sentimentele, ați fost răniți în sentimentele voastre, ca să zic așa, sau ați făcut sacrificii și ceea ce știi, așa vedeți voi, că ați făcut prea multe sacrificii, că celelalte persoane și-au dat seama de acest lucru. Da, deci că voi le-ați iubit cu adevărat sau ați iubit-o cu adevărat pe cealaltă persoană, dar v-a umilit, v-a rănit, da? Deci și pentru acest lucru s-a terminat relația, pentru că ca să puneți capăt acestei suferințe, acestei... sau poate este vorba și de faptul că era o persoană bolnavă, care vă îmbolnăvea pur și simplu, sau avea un anturaj prost, poate să fie și acest lucru, că avea o influență negativă. Dar deși voi acest lucru îl percepeți, acest lucru vedeți voi despre această relație, că de acest lucru n-a mers, din această cauză n-a mers, sau și ceilalți văd acest lucru și știe și cealaltă persoană de fapt acest adevăr. Ceea ce nu știți nici voi și nici ceilalți, de fapt, este faptul că aici a fost o situație de, de o jonglerie, să zic așa, o modalitate de a împăca și lucrurile, de a ține sub control lucrurile. Poate și legat de bani, au fost și niște chestiuni legate de financiare. Felul în care ați încercat, poate ceilalți, nici voi nu vă dați seama și nici ceilalți, că de fapt și unul și altul ați încercat cumva fiecare să jonglați cu niște situații, da? Deci ați încercat fiecare să, sau ați încercat să găsiți un echilibru între servici și sentimente, între profesie, câștiguri și relație, da? Deci ceea ce dați și ceea ce primiți. De fapt, aceasta a fost problema. Că nu ați reușit să găsiți acest echilibru, poate, da? Acest, să treceți când unul, când altul pe primul loc. Nu ați reușit să vă echilibrați în acest fel.
Cu toate că poate ați avut momente în care voi ați reușit să vă echilibrați, ați avut și momente bune între voi, momente în care ați avut de câștigat unul de la celălalt din experiența pe care ați avut-o împreună. Dar acest lucru nici voi nu vă dați seama și nici ceilalți și nici cealaltă persoană. Deci voi nu vă dați seama că practic voi ați avut multe de câștigat unul de la altul. Ați învățat ceva, unul despre altul sau unul fiecare despre sine sau despre lume în general sau ați avut chiar și câștiguri financiare. Ați reușit să vă echilibrați puțin energiile, să vă, poate unii dintre voi să deveniți mai calmi, alții să deveniți să, fiți mai, să acționați mai mult. Deci, într-un fel sau altul, voi ați, v-ați echilibrat și nici nu vă dați seama de acest lucru, din păcate. Ceea ce voi practic ascundeți celorlalți și chiar și partenerului vostru, ascundeți faptul că voi practic ați căutat niște soluții poate să ieșiți din această relație înainte sau să ascundeți lucruri de, anumite lucruri despre câștigurile voastre poate sau despre talentele voastre sau despre cheltuielile voastre mai degrabă spus, da? Pentru că aici mi-a apărut treiul de monede în poziție răsturnată și asta îmi spune că poate că ați încercat cumva să ascundeți niște secrete. Secrete legate de abilitățile voastre de a câștiga bani sau de abilitățile voastre de a cheltui banii. Da? Deci acest lucru l-ați ascuns. Deci, da? Deci celorlalți poate că ați avut, poate ați făcut o alegere practic conștientă. Deci voi ați făcut conștient niște alegeri, ați ascuns în mod conștient niște lucruri, ați avut în mod conștient niște secrete față de celălalt partener, da? Ceea ce voi nu știți că ceilalți știu sau că partenerul știe, nu știți că partenerul știe de aceste lucruri, știe de faptul că voi ați avut niște lucruri pe care le-ați ascuns, de care n-ați spus. Acest lucru voi considerați că ați avut niște secrete, poate legate de vești, de telefoane, da, deci considerați că n-ați comunicat, că anumite chestiuni din comunicarea voastră cu alte persoane sau chiar cu cineva, dacă poate ați avut tendința să flirtați, să ieșiți, poate să socializați cu alte persoane în lipsa partenerului sau a partenerei și considerați că acesta nu știe. Persoana respectivă știe, deci chiar știe aceste lucruri. Ați avut, să zic așa, ați fost spionați. Sau, mă rog, s-a prins, dacă nu ați fost spionați chiar direct, n-a fost într-un fel indirect prin faptul că ceilalți v-au văzut, cineva v-a văzut, cineva a aflat, cineva a știut de aceste lucruri și a ajuns și la urechile partenerei sau partenerului. Este vorba practic și de acesta, fapt, practic a fost ca o protecție, a încercat să se protejeze, deci v-a urmărit, ca să zic așa, mișcările. Da, deci tocmai pentru că a avut teamă să nu fie, să nu fie rănită, să nu fie prinsă prepene pregătită, da? Și problema reală a acestei relații, de ce n-a mers, este vorba despre bani, despre niște câștiguri. Bani sau sentimente, până la urmă, ce a dat fiecare, ce a primit, da? Sau felul în care s-au cheltuit niște bani. Aici poate a fost și o chestiune lipsă de răbdare. Nu ați avut răbdare să vă construiți o relație încet și sigur. Ați vrut repede, și dacă n-ați primit răspunsul pe care l-ați dorit, lucrurile n-au funcționat. Sau cartea practic indică că lucrurile au mers încet și sigur. Poate a fost vorba și de o sarcină la mijloc aici, da? Aici a fost o chestiune și de răbdare, deci poate nu ați avut suficientă răbdare unul cu altul. Ați acționat în moment nepotrivit, da? Deci în loc să așteptați. V-ați precipitat, poate, unii dintre voi, da, să n-am mers relația, că v-ați precipitat, ați aruncat cu banii, poate, sau cu sentimentele, ați fost prea deschiși, poate, sau prea cheltuitori,
Da, poate să fie și o astfel de situație în care voi ați fost poate prea cheltuitori. Nu ați realizat că pentru a vă realiza, să zicem, dorința de a fi împreună cu această persoană este nevoie de mai mult timp. Da, deci și voi poate că ați fost prea calculați, poate ați calculat prea mult ce vă dă, cât vă dă, de câte ori vă întârzie sau ce, lucruri de genul ăsta. Există niște calcule aici, da? Deci de asta nu a mers. Au fost niște, să zic așa, niște scopuri. Scopuri mai mult materiale, sexuale decât... aici nu văd niciun fel de sentimente de dragoste aici, în această relație. Da? Deci, pentru cei care și-au ales prima variantă, din păcate, relația a fost mai mult la nivel material sau sexual decât la nivel de sentimente. Da? Deci, v-ați și grăbit, poate chiar ați avut și escapade, sau, mă rog, lucruri ascunse față de partener. Și haideți să vedem și la a treia variantă, la a doua variantă, la inimioara verde, să vedem de ce n-a mers relația cu partenerul, cu partenera, de ce n-a mers relația dintre voi. Și aici la voi sunt la fel niște lucruri ascunse, niște bani ascunși sau, mă rog, talente, scopuri ascunse și poate și o dorință de a vă vindeca, de a vă răzbuna, poate, sau, mă rog, de a o ambiție de a depăși niște dificultăți. Și în primul rând, ceea ce voi știți și celelalte persoane știu și știe și cealaltă persoană, deci de ce nu a mers această relație, pentru că nu exista comunicare, poate, între voi, nu exista, n-a fost o clarificare de la bun început, au fost sentimente moarte, sunteți persoane, poate, care nu ați avut, ca și cum ați avut de-a face cu o persoană care era deja din... moartă din start, adică nu avea sentimente, era o persoană rece, distantă, o persoană care ar fi trebuit să vă clarificați de la bun început sentimentele. Sau sunteți voi o persoană care nu aveți sentimente, nu puteți iubi, nu a fost dragoste, ca să zic așa, da? Deci de asta nu a mers. Asta vedeți voi, știți că de fapt e despărțire, s-a rupt, s-a terminat, pentru că nu mai existau sentimente, pentru că nu vă mai iubeați unul pe altul, sau posibil pentru unii dintre voi, pentru că s-a terminat relația înainte de vreme, că a murit partenerul, partenera, spre exemplu, poate să existe și alte situații, ce n-a mai mers relația. Dar aici, mai mult vorbim despre faptul că au murit sentimentele, au murit comunicarea, s-a întrerupt comunicarea, nu mai există, da? Deci nu s-a... acest lucru voi îl știți, îl știe și cealaltă persoană și îl știe și toată lumea, ca să zic așa, e la curent toată lumea. Ceea ce e necunoscut, să zic așa, ceea ce nici voi nu știți și nici celelalte persoane poate nu știu și nici partenerul chiar nu știe, că de fapt voi ați avut de-a face cu... poate și cu o lume invizibilă, cu niște energie invizibilă, negative. Ați avut niște adversități. Tot timpul ați fost în să zic așa, ca și cum niște energii subtile, negative, din altă lume, a încercat să vă despartă, nu știu cum să explic. Sau au existat dușmani și de o parte și de alta, de care voi nu știți, care au încercat din start să vă să nu fiți unul cu altul. Și de partea lui și de partea voastră, de care voi nu ați fost conștienți niciunii. Și nici lumea din jurul vostru. Da? Deci au existat niște dușmani ascunși, care pur și simplu voi ați încercat să... deci voi ați avut reușită să fiți împreună cu toate aceste adversități, dar voi ați avut multe adversități, multe lucruri care v-au fost împotrivă. N-ați conștientizat nici voi, n-au conștientizat nici alții din jurul vostru și ați reușit cumva să aveți o relație, dar au avut foarte multe, a trebuit tot timpul să vă luptați pentru această relație, ca să zic așa, cu niște adversari necunoscuți. Poate și situația economică, și situația socială, da, deci au fost niște contratimpi, n-a fost o chestiune de destin, o chestiune care să se îmbine, să se lege, da, deci nu ați fost sub stele favorabile, ca să zic așa. Ceea ce voi...
ascundeți de ceilalți și de voi și de partener, ceea ce n-aș ști nici partenerul și nici celălalt, este faptul că și voi ați ascuns niște bani, v-ați ascuns câștigurile, intențiile, talentele, poate anumite daruri, anumite talente, anumite abilități. Ați simut lucruri ascunse de partener. Da, credeți că ceilalți nu știu, credeți că nici partenerul, dar și-a dat seama, știe, da, deci a tăcut, dar știa, ca să zic așa. Ceea ce ceilalți au perceput despre relația voastră, dar voi nu v-ați dat seama, ceilalți au dat seama că voi aveți, să zic așa, sunteți o persoană foarte fertilă, o persoană cu foarte multe idei, o persoană care poate aveți mult succes sau aveți perspective să câștigați bani mulți. Voi nu v-ați dat seama de că ceilalți și-au dat seama, adică voi nici nu știu ce gândesc ceilalți despre voi. N-a știu că ceilalți practic vă văd o persoană de succes, poate, sau chiar partenerul n-a știut că vă vede ca pe o persoană de succes, sau n-a știut că voi ați fi putut avea o relație de succes, da? Deci nu v-ați dat seama de acest lucru, n-ați realizat că voi ați fi putut avea o relație de succes în care putea să fiți fericiți și în care putea să faceți și copii, da? Deci poate că tocmai pentru că ați avut niște adversități anumite, deci cealaltă persoană și-a dat seama la un moment dat că voi, sau că și-a dat seama, să zicem așa, de valoarea voastră, da? Mai degrabă, și voi nu ați realizat că cealaltă persoană și-a dat seama de valoarea voastră. De ce n-a mers relația între voi? Pentru că există un blocaj. Aici mi apare un acvariu cu pești, ca să zic așa, și acest spânzuratul, practic, da? Deci poate că n-a mers pentru că această persoană era pur și simplu un pește. Poate să fie și o astfel de situație. El vroia pur și simplu să cumpere și să vândă și a ieșit, s-a blocat singur, ca să zic așa. Poate de aceea și a ieșit de aici moarte din start, pentru că a fost din start destinat, era, vedeți cum stă aici, stătea și juca ca și cum juca la șah, dar de fapt era aici un fel de loterie, știți? Dacă își dorea să câștige, își dorea să facă niște câștiguri, își dorea să facă pe peștele, cum ar veni, să agațe pentru voi pe alte persoane, ca să zic, din care să câștige niște bani, și s-a blocat. Poate că într-adevăr i-a plăcut de voi, poate că într-adevăr a dorit o relație cu voi, dar s-a blocat pentru că voi v-ați dat seama, voi v-ați luptat tot timpul aici cu aceste adversități, lumea aceasta invizibilă. Instinctiv, probabil, ați avut intuiție, da? Deci și-ați reușit și s-a blocat. Nu au fost sentimente împărtășite, de aia nu a mers relația, pentru că nu au corespuns obiectivele și sentimentele, gândurile, da? Deci cealaltă persoană, de fapt, s-a blocat singură, ca să zic așa, da? Cam asta e și pentru a doua variantă. Și haideți să vedem și la a treia variantă, varianta inimioarei roșii. Să vedem la voi de ce nu a mers relația, care este problema în această relație cu persoana cealaltă. Și la voi aici să văd tot lucruri, niște lucruri ascunse și o anumită genialitate. Aveți poate un anumit dar, un anumit talent, o anumită perseverență, sunteți persoane perseverente, persoane care aveți idei, da, aveți idei, uite, vă ești aici și rodesc ideile voastre, aveți planuri, dorințe, să zic așa, și sunteți și o persoană care nu sunteți decisă, combateți, vă bateți și cu voi înșivă și cu ceilalți, sunteți încă în căutarea singurului, încă mai aveți de învățat lucruri despre voi. Da, în primul rând a mers pentru că și voi aici, asta știți și voi, știu și ceilalți și văd și știe și cealaltă persoană, este faptul că nu ați fost apreciați, ați făcut sacrificii, v-ați bătut pentru voi, pentru a reuși
Și cealaltă persoană nu v-a apreciat, cealaltă persoană nu a știut să... Ați fost decepționat și a suferit, ați v-a dus la disperare, ca să zic așa, da? Deci v-a schimbat planurile, v-a dat peste cap planurile, da? Deci nimic n-a ieșit așa cum trebuia, da? Deci acest lucru știți voi și știu și ceilalți și sunt... știe și cealaltă persoană. Ceea ce voi ascundeți, practic, de ceilalți, de fapt, ceea ce nu știu nici, nu știe nici partenerul și nu știți nici voi, că totuși voi ați fost, să zic, destinați să fiți împreună. Ați avut oportunități să fiți împreună, de care poate ați profitat de anumite situații și unul și altul. Da, deci nu ați fost conștienți de acest lucru, le-ați făcut la modul inconștient, pur și simplu, dar exista în destinul vostru scris să fie așa. Ceea ce a fost, ceea ce voi ascundeți de ceilalți, este faptul că poate, că sunteți, voi ați ascuns poate de partener sau de, mă rog, de lume în general, ați ascuns poate faptul că voi v-ați reușit să vă regenerați, reușați, să zicem așa, să renașteți din propria cenușă cu toate adversitățile, reușați, chiar dacă v-a pus piedici, spre exemplu, partenerul sau cealaltă lume, voi reușați oricum să-i doborâți, să zic așa, poate și datorită faptului că v-ați izolat, poate nici nu știa cealaltă persoană, spre exemplu, sau lumea nu știa că voi practic sunteți o persoană singuratică, o persoană care nu aveți de-a face cu alte persoane. Poate cealaltă persoană își imagina că voi aveți un anumit, că cineva vă spune, că cineva vă sfătuiește, dar de fapt voi singuri vă regenerați, voi singuri vă dădeați curaj, voi singuri vă luptați cu toate dificultățile, să zic așa, da? Deci, aveați dorința aceasta de a merge înainte, da? Deci nu vă împingea nimeni de la spate. Și ceea ce practic ceilalți percep despre voi, fără ca voi să vă dați seama, ceea ce văd ceilalți sau ceea ce voi nu vă dați seama că partenerul și ceilalți din afară, pe voi vă văd că sunteți o persoană de succes. Știu că voi aveți succes, că ajungeți departe. Voi sunteți o persoană practic de succes, o persoană care comunicați cu lumea. Acest lucru voi nu știți. De ce n-a mers? Nu a mers pentru că pur și simplu era o chestiune legată de inteligență. Orică cealaltă persoană nu era suficient de inteligență, de inteligentă, orică a fost cealaltă mai inteligentă decât voi, mai degrabă tind să cred că voi ați fost mai inteligente, persoane mai inteligente care v-ați folosit inteligența și v-ați prins, să zic așa, de ceea ce vă face. Da, deci v-ați prins că cealaltă persoană practic profită de niște situații, de niște oportunități, v-ați prins că cealaltă persoană poate era o persoană care îi plăcea să fie tot timpul în centrul atenției, da, să comunice prea mai mult, comunica foarte mult, pleca, poate călătorea. Poate și acest lucru ține de inteligență. A fost o chestiune, deci, legată de mentalitate. Nu ați corespuns, poate nu ați avut aceleași obiective, de aceea ați fost și decepționați, dezamăgiți, da? Pentru că nu ați avut, sau poate că amândoi v-ați decepționat unul pe altul, pentru că nu ați avut aceleași idei, aceeași tip de mentalitate, același. Amândoi sunteți persoane care vă place să fiți în centrul atenției, aveți noroc amândoi, aveți reușite, dar nu știți, nu sunteți compatibili. Nu există compatibilitate, da? Practic asta i-a fost chestiunea dintre voi. Nu ați fost suficient de determinați, nu ați avut suficient de spirit de inițiativă. Da, deci nu v-ați folosit de toate calitățile voastre bune. V-ați folosit inteligența poate într-un mod negativ voi sau partenerul. Deci aici a fost o chestiune legată de inteligență. Cam asta e ce văd și la a treia variantă a inimioarei rău. Și eu sper că v-au răspuns la întrebări aceste etalări, că v-ați regăsit pe voi situația, relația, partenerul, partenera în aceste etalări și că ați înțeles mai bine de ce nu a funcționat relația dintre voi.
Și vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine pe canalul meu de YouTube, Chris Tarot. Și dacă încă nu sunteți înscriși pe acest canal, vă invit să o faceți. Lăsați-mi și feedback-ul vostru, mesajele, cum vedeți aceste predicții. Și vă doresc în continuare o seară plăcută și să iubiți și să fiți iubiți. La revedere!